aude? Alo, alo, se aude? Sigur. Era o carte amintită data trecută, Alexandru Lăzărescu, Bun, așa îl asta e cheamă. altceva. Deci Dar Alexandru atunci nu Lăzărescu ne-am amintit cum se cheamă Da. cel care a scris prima carte Nu, era despre scrisă, n-a fost o carte, a fost o broșură, broșură. jucați badminton. Deci Alexandru Lăzărescu a fost președintele Federației Române de Tenis pe vremea aia, da? Și el e timișorean, Alexandru Lăzărescu, și se avea bine cu domnul Kerschemeti Petru, care era cel mai în vârstă din trupa asta de amatori de la Timișoara. Și el, fiind în Ungaria de mai multe ori la anumite turnee, a văzut această carte și a scris o broșură, jucați badminton, da? Deci asta a fost prima, eu știu, o carte, să zic, sau o broșură apărută în România despre badminton, da? În care ce era un regulament? Bineînțeles, asta era regulamentul și dimensiunile lovituri rachetei. așa în mare, pentru că asta e mai mult, e destul de complicat. Așa, Diferitele lovituri. Da, în mare nu atâta, dar a fost, cum să vă spun, un imbolt la vremea aia. Pe urmă, deci, așa cum am zis, cel mai important centru sau adversarii noștri, cei mai importanți au fost prima dată Târgu Mureșu, București, Onești, da? Deci, așa cum am spus, la Onești, Mircea Agapi a fost un om care a dat foarte mult pentru badminton, a crescut niște copii foarte buni, plus meritul lui este că a transformat o școală de un liceu cu profil chimic. Onești, pe vremea aia, era un centru destul de important în industria asta chimică și a făcut o sală de sport dintr-un laborator și a creat niște condiții foarte bune pentru a face sport. Da? Acolo la orice oră din copiii zi. puteau să joace, sau elevii, să zic, puteau să joace la orice oră din zi și noapte badminton. Da? Asta a fost. Erau două terenuri, nu mai este adevărat, dar a dat ocazie. Plus, la vremea aia era internat, făcut foarte fain, bucătărie și a crescut niște generații foarte bune de copii. Pe urmă, București, așa cum am spus, iar un centru foarte important și, așa cum am menționat, Liceul de Artă Nicolae Tonița din București a făcut foarte mare propagandă badmintonului în comparație cu liceul din Timișoara de Artă. Da. Și, pe urmă, au mai apărut, așa cum am și spus, la Iași, nu? Unde era profesorul Oloielu Nicolae, care a fost foarte posedat de badminton ăsta, chit că specialitatea lui a fost basket, da? Dar a reușit să ridice două, trei generații de jucători. Da? Cu Călugărița, tot un profesor la nivel universitar, da? Care împreună au format un cuplu destul de serios. Deci la București, așa cum am spus, profesorul Nigrău și cu domnul Cios au fost foarte activi în domeniul ăsta. La Brașov a fost Nârza Iacob, care era profesor la Universitatea de Sport din Brașov și a făcut foarte mult. A fost primul care a eliberat niște, eu știu cum să spun, niște broșuri în cadrul institutului unde se preda badminton. Da? Deci am și colaborat cu el, că m-a rugat să facem despre deplasare și a fost foarte interesat. În 92 am fost cu el la campionatele europene în Moscova și a avut un carnețel la el și își nota și se ducea să întrebe în stânga, dreapta, uite cum se face asta și aia. Deci a fost un om foarte motivat. Păi cam asta este. Amintim și niște sportivi din cadrul Da, diferitelor bun. centre. Da, bineînțeles, pe vremea aia la noi, să zic, în Timișoara. În Timișoara am avut pe Molodeț, Ioan, Ros Roland, Andor Victor, pe urmă, ăștia erau cei mai vechi. Binder Arpad și el a fost din garda veche, a fost
Mă rog, eram și eu că eu am fost pe undeva, cred, cel puțin că așa mi-au și spus, datorită faptului că am fost, eu știu, un jucător de succes la vremea aia, s-a pus un accent pe Timișoara, da? Uite, timișorenii au câștigat asta și aia. La capitolul ăsta am mai amintit că directorul nostru de la Institut Pircea, Zeno, a avut o remarcă, văzând, zice, mai uite, eu văd în ziare, scrie de voi și numele institutului apare și orașul Timișoara, deci foarte bine ce faceți, eu vă voi ajuta cât pot. Și într-adevăr, datorită acestui om, noi am făcut niște lucruri foarte, foarte La frumoase. sala nu e a noastră, dar acolo unde ne desfășurăm noi antrenamentele de 45 de ani de zile, avem o poză în care sunt pionierii badmintonului timișorean, Da. printre care mi-aduc aminte că este Tibi Halai, Peter Kecskemeti, Carmen Prodan, sunt cei pe care am avut ocazia să-i cunosc, dar sunt și alții pe care eu nu i-am cunoscut personal. Da, Cărăși, Cărăși, era, da, mai era era Călinescu Petru, Petru Călinescu, era unul Șoltes, era Șoltes, unul Misli, anul ăsta a avut unchiul său, a fost în Și lagărul mai era de un- concentrare de la, cum se cheamă, Dachau. Nu. Fa. Nu contează, lagăr de concentrare din timpul războiului. Da, cum îi spune la asta unde scrie Auschwitz. Auschwitz, așa. Și a fost, era evreu, dar fiind medic, l-au folosit ca medic ăștia acolo în lagăr. A și scris o carte foarte. Na, și el, juca și el tocmai asta. Era un inginer electrotehnic, a terminat, era un tip foarte serios, mare amator de muzică clasică și a jucat badminton foarte bine și tenis de masă, că de acolo a venit. Bun, deci cam asta a fost cu, să zic, seria veche din... Dar din seria veche poate ar trebui să amintim și pe Irina Olariu și ea a făcut parte, adică vă Asta cunoștea este pe altceva, voi deci, toți, dar juca în paralel în altă sală. Având în vedere că noi la nivel de institut s-a implementat badmintonul ăsta, la nivel de institute de proiectare existau niște colaborări pentru că în clădirea asta era un centru de calcul și atunci Institutul de Proiectare de pe Paris, da? Care ISPEU, parcă îi spunea, nu? Nu, Iprotim. Iprotim, ISPEU era pe Gheorghe Lazar, da? Și s-au întâlnit în centrele astea de calcul și acolo a început să se, eu știu, să se vorbească tot mai mult de badminton, plus că, așa cum am amintit, în Maria era o școală de surdomuți, probabil că este și acum, nu știu, dar acolo era un profesor de sport, Francis Kerdos îl chema, care a fost prin străinătate și a cunoscut în Austria un om foarte posedat de badminton, pe domnul Horst Kulnick, care era și vicepreședinte, dar cel mai important lucru a fost că a fost reprezentantul firmei Victor pe Europa de Est. Până la urmă ne-a făcut conexiunea cu această persoană și el ne-a ajutat foarte mult. Deci acest om avea niște viziuni ca să ajute țările astea din Est, foste țări socialiste, mă rog, încă erau atunci socialiste, că era înainte de 1990, și am primit rachete, plase, ca să... le-am distribuit prin țară în funcție de, eu știu, cât de mult se juca, centrele astea mai dezvoltate. Tibi, ne poți aminti? Câțiva așa pe rând care au venit după generația lui Holăi, Kecskemeti, tu. Am mai fost, deci din Fetele. cadrul institutului Acum am îmi fost vine niște Afro Gabriela un nume, nu știu dacă l-am angajați mai tineri, și intervalul așa, bun de timp. Măguranu, Ștefan, Călinescu, Petru au jucat, a jucat badminton și fostul viceprimar Mihai Olaru. Deci a fost la o emulație întreagă la institut cu badmintonul. Dar pe urmă, când am făcut primul turneu internațional, 81, au fost foarte mulți care le-a plăcut acest lucru și atunci au venit foarte mulți. A fost o nouă generație, da?
Și așa cum am mai amintit, a fost generația lui Banu Florentin, Vintilă Nicușor, Selegean Gheorghe, Călămar Călin, Silviu Forton, Băluț, Silviu Băluț, Drăgulin, Sorin Drăgulin, Sorin Drăgulin, da? La fete, Adi Eligin. Adi Eligin, da, la fete a fost, deci prima dată au fost cei de la Lenau, deci Mogoșanu, Diana, pe urmă Ioana Ardelean. Ioana Ardelean, de la Lenau, nu, pardon, au fost de la Loga, Amalia, Bongiu, Au mai fost de la Lenau mai mulți. Eu mi-aduc aminte. Bine, au Sunt cei de o fost, generație dar, cum Andreea Coman, Ela Noaghiu da, și dar poate și alții deci, care nu asta, au venit, Rusu, au făcut, da, Rusu Cristina, au Rusu făcut Cristina, parte și mai avea niște colege, Svili sau cum o chema, tot de la Lenau da, era. tot era așa. Luci Ertel, care a fost la Lenau, Da, a plecat da. altundeva. De la institut am fost, Deci au participat la antrenamente, dar nu neapărat au continuat și Poș Cristina a fost de la institut, o fată antrenamentele ca care, să participe la competiții. datorită ei, pe undeva am primit Și sala asta în care am făcut ulterior antrenamente, pentru că ea era angajată în atelier cu soția directorului Bagiu de la UMT. Și a contat foarte mult. A fost prima partenera mea de mix. Și, na, mi s-a dat sala asta de la, așa zis, liceu industrial și școala profesională a UMT-ului. Practic asta a fost. Și acest turneu internațional, ăsta a fost un lucru extraordinar care a mobilizat foarte multă lume pe urmă din Timișoara. Și așa cum am spus, s-a jucat și la Iprotim. Deci au început să fie tot mai mulți a amatori. fost un lucru foarte frumos pe care l-a spus, cred că Svili, și eu îl știu din auzite, și anume că așa cum am Da. menționat că foarte mulți au venit la acestea, au participat la aceste antrenamente, dar nu neapărat au rămas pe o perioadă îndelungată de 10-15 ani, cum sunt unii sportivi de acum, care au participat la competiții internaționale, naționale, ajungând campioni. Pe vremea aceea nu se punea problema de a participa la competiții internaționale. De unii. Unii Unii, da. erau Dar care a intrat în veneau, clubul ăsta al da, badmintonului, au fost deja fanatici, pot să dar spun. Dar tu poți această să spui fată de acest care îți spune Corina, mi-a spus un lucru așa, foarte zice că piștii din mine nu o să vină niciodată, probabil nu o să devin nu știu ce campioană, dar mie îmi place anturajul aici, atmosfera asta. Și, într-adevăr, ea, cu Diana Mogoșanu și cu Cristina Rusu, au rămas prietene și în ziua de astăzi și plecați în Germania și nu. Deci, asta mi s-a și spus de foarte mulți, că, domnule, am reușit să avem așa o echipă, da, foarte, da, unită. da, unită și pe urmă a venit tot așa, dacă să tot continui cu jucători, sora lui Corina, da, care a fost chiar, Luminița, a da? venit tot de la Loga, a mai fost Tamina, Călămar Tamina Olimpia, și Olimpia, da, deci erau băiatul care juca, deci Călin și cele două surori au fost, da? A mai fost Pățan, Radu Pățan a jucat și el, un inginer de la institut și fiica s-a jucat până la urmă. Simona Pățan. Da, Simona. Denisa Deci, Coste. da, Denisa Coste, asta mi-a spus mai că s-a jucat un rol foarte important în badmintonul timișorean. Așa cum am amintit, ea a fost sportivă de carieră, dar pe urmă s-a ocupat de olimpismul în oraș aici și, având în vedere că fiica a jucat badminton, a preluat toți copiii care după ce au terminat clasa 12-a au fost preluați de Politehnica. Deci la vremea aia Politehnica avea o echipă de badminton, a câștigat nu știu câte titluri, a participat la campionate europene, universitare și mondiale, nu? Deci a fost și la Paris, sora lui Corina cu Posteucă, au fost Și cu Vicky Dușnochi. în Cipru, Vicky Dușnochi a fost cred că și cu Adela a fost acolo, nu? Și cu Călămar, parcă a Adela fost, da. Vasile, Călin Călămar, Deci, au Vicky fost, Dușnochi și da, Lumi. au fost tot mai mulți care
le-a plăcut badminton Apoi, ăsta. să zic, a venit generația, cel puțin la fete pe care le țin eu minte, de pe vremea mea, a fost Simona Stoia, Gabriela Covaci, datorită căreia a venit sora mea la badminton, apoi am venit și eu, Laura Leoveanu, fiica Irinei Olariu, Da. Adriana Cardoș, Sabo Erzsébet. Deci, un alt lucru, zic eu, hotărâtul și ăsta alții. foarte important a fost că a fost acceptat ca un sport și de către elitele din Timișoara. Și asta conta foarte mult. Pentru că fiecare părinte, ca și acum, de fapt, a avut o contribuție, dar la vremea aia, nu, deci vorbim de Șandor, Animona, care a fost și ea jucătoare foarte bună, și frate s-a jucat la început, dar pe urmă el n-a fost atâta de activat după sport, a fost o persoană care mai mult a dat pe învățătură, deci am înțeles că a scos o carte cu un profesor încă din clasa 12, a fost coautor, nu știu dacă e adevărat sau nu, dar a fost un om care s-a dedicat studiului. Da, elev la Mesiu. Da. Și datorită, de exemplu, părintele lui acestor copii, Șandor, a fost directorul fabricii de confecții Vega. Poate că ar fi frumos de menționat, sau cel puțin din punctul meu de vedere și al tuturor colegilor cu care am participat la badminton, a fost tocmai ce spunea Svili, de această atmosferă extraordinară creată de nu doar faptul că veneam la antrenamente și ne antrenam, pentru că acolo nu stăteam să ne hlizim, să ne uităm pe pereți sau să discutăm, pentru că nu avem timp la școală în pauze, că eram mulți de la același licee și puteam să discutăm la școală, ci pentru faptul că antrenamentele erau cât se poate de serioase, ne distram apoi în vestiar, nu știam ce să facem, să ne prelungim, să rămânem să stăm de vorbă și excursiile la care participam. Deci noi aveam activitate pe tot parcursul anului. Când era vacanță, noi nu aveam vacanță, noi aveam antrenamente. Acum de multe ori mi se spune, păi Crăciunul, e Paștele, 1 mai, e ziua Unirii, toată lumea stă acasă. Da, toată lumea stă acasă, noi ne antrenăm, pentru că sportivii de performanță nu au pauze, deci ei trebuie să se antreneze și de Crăciun, poate nu neapărat în 24 seara și în 25 dimineața, dar în celelalte zile noi veneam la antrenament. În 1 ianuarie, la ora 12, era literă de lege, ne întâlneam toată lumea la sală, după ce am petrecut o noapte întreagă și dormeam câteva ore dimineața, ne întâlneam la sală să jucăm. Deci să jucăm. Și poate lumea nu înțelege ce este acest badminton, dar dacă acum ar urmări pe YouTube și ar fi interesați să urmărească pe YouTube, pentru că mulți vorbesc despre badminton fără să aibă habar, nici cea mai mică noimă despre ce înseamnă badminton, este ceva ce se joacă la plajă, niște domnișoare cu fițe sau niște oameni care își pierd timpul cu ceva, cu un fluture care zboară. Deci în teren nu dai mingea de la unul la altul, ci faci în așa fel încât să câștigi acest raliu cu mingea. Dar să revenim, deci noi aveam pe tot parcursul anului activități. Vara aveam cantonamente, deci pentru noi un cantonament însemna și mersul la munte, ceea ce este benefic pentru specificul sportului nostru. Adică ne umpleam plămânii de aer și ne formam pentru a putea face față unor antrenamente mai bune. Coboram după aceea din Retezat la Văliuc. Acolo înnotam în fiecare zi. Erau zile de naștere ale diferiților copii care, bineînțeles, le făceam acasă. Acum, de exemplu, am avut obiceiul, pentru unii prostul obicei, pentru că am fost criticați, să sărbătorim sfârșitul de an competițional în care ne număram cupele și medaliile și lăudam meritele sportivilor noștri. Ne întâlneam la sală și aducea fiecare de mâncare, de băut, suc. Mâncam și o supă de fasole sau un gulaș făcut de noi la sală, un ceaun, da? Și aici poate am și eu o parte de vină, și anume faptul că am terminat liceul Lenau și pentru noi, Herr Pfaff, boss, cum îi spuneam toată lumea și toți cei care au terminat Lenau pe vremea aceea, înainte de Revoluție, știu cine a fost boss și ce a însemnat boss în viața noastră, și anume că de la învățat să mergem în tot felul de excursii în fiecare sfârșit de săptămână,
Ne țineam zilele de naștere în care sărbătoream tot așa, cu suc și cu prăjituri, ceea ce am perpetuat și noi în continuare în cadrul clubului, când sărbătorim zilele de naștere ale diferiților copii și toată lumea este fericită să se suie pe un scaun sau pe o masă să-i cântăm la mulți ani, să primească un cadou din partea tuturor, tot așa excursii și participări la diferite acțiuni. Deci am fost la operă împreună, ceea ce eu zic că nu este puțin, având în vedere generațiile de astăzi care poate nu sunt interesați de muzică simfonică. Am fost la operă și au fost plăcut impresionați, inclusiv copii de 11-12 ani. Deci pentru noi badmintonul nu era doar ceea ce se desfășura acolo în sală, ci tot ce era pe lângă și eu zic că pentru părinții noștri acest lucru a fost ceva extraordinar, pentru că noi nu mai aveam timp să facem alte prostii decât badminton și toate activitățile pe care le-am avut datorită acestui badminton și a oamenilor care erau acolo. Pe vremea mea era Piști, pe vremea noastră este Piști, sunt și eu care cooptez copiii să facem așa ceva. De exemplu, Revelion împreună, întotdeauna. Deci a fost o treabă... Chiar în cantina actualului liceu de arte plastice, asta vreau să spun. cu acordul direcțiunii. Am avut atâta sprijin din partea școlilor. Deci unde am fost, nu numai de la școala asta unde era sala, da? De la școala UMT-ului pe vreme, și am vrut să, la sugestia jucătorilor, hai să ținem Revelion. Pe unde să-l ținem? Aici, în sală. M-am dus la direcțiune și am spus, nu putem să ținem Revelion în sală, uitați-vă, la care, pe vremea aia era directoare Cada Lucia, mi-a dat niște chei și a zis, sub cantină este discoteca școlii. Doamne, am rămas pe vremea aia, am intrat în această discotecă, adică în acea încăpere, să zic așa, erau 2 magnetofoane Tesla, microfon, scaune, tot, deci pregătit pentru chefuri din asta, nu? Și am primit aceasta și am ținut Revelion acolo, doamne, a fost extraordinar, deci pe urmă... Și nu s-a întâmplat nimic, nu s-a deflectat nimic, am reparat dacă era stricat ceva. Pe mine părinții m-au crescut la Bocșa și m-au făcut, deci mergeam întotdeauna la sfârșitul săptămânii, că așa cum pe vremea aia se lucra și sâmbătă, da? Dar sâmbătă deja după masă sau duminică plecam la munte sau la dealuri sau la orice ce. Erau o grămadă de lacuri prin jurul Bocșei, Medreș, Docnecea, Vârtoape, Văliug ne duceam, da? Deci pe undeva am învățat să iubesc natura. Și într-adevăr am iubit-o. Și eu la rândul meu am vrut să împărtășesc acest lucru acestor copii. Și acum, de exemplu, unul din jucătorii Burg, Selegeanu Gheorghe, ăsta trăiește acum în Italia și este șofer și îmi trimite poze cu tatăl, zice, măi, când trec și văd munții aia, mă gândesc la tine. Deci tu ne-ai făcut pe undeva să îndrăgim natura. Deci un lucru care mie, îmi pare bine să aud chestiile astea. Na. Dar, cum să vă spun, a fost o perioadă în care, într-adevăr, a avut așa badminton, așa o expansiune, așa, de tot jucau de plăcere. Și asta e mare lucru. Yeah. Spune. Oare acest pufuleț este cel bun sau nu? Cred că da.